Oprește-te din a pune preț pe oră pentru sesiunile de consultanță sau serviciile pe care tu le oferi. Acest lucru te va limita mereu. De fiecare dată când pui preț pe ora ta, clientul va ști exact cât valorezi tu. El nu te va putea percepe că tu poți să ceri de 10 sau de 20 de ori mai mulți bani pentru ceea ce tu poți să-i faci. Totodată nu este nici fair de multe ori, pentru că tu, într-o singură oră, poți să fii foarte, foarte productiv, să faci o grămadă de lucruri și totuși să fii plătit doar pentru o oră. Dar acea oră a valorat o grămadă pentru clientul tău. I-a adus o grămadă de valoare, poate chiar i-a adus rezultate de 10 sau 20 de ori pentru afacerea lui și pe tine asta nu face decât să te pună în dezavantaj. Cel mai bine este nu să vinzi ora, ci să vinzi rezultatul și atunci poți să iei bani pe rezultat. Și în momentul când faci asta, vei putea să crești prețurile și să câștigi până la 10 ori mai mult decât o faceai până acum, lucrând exact la fel de mult. Pentru că exact asta am făcut și eu în trecut și acum mă bucur de venituri lunare constante de 1500, 2000, 3000 de euro lunar per client. Dacă vrei mai multe detalii despre cum să faci toate acestea, atunci lasă un mesaj în privat cu textul scalare, iar eu voi reveni către tine cu mai multe detalii.